De mic copil, mi-a plăcut istorie. Printre personalitățile remarcabile, am dat despre Napoleon Bonaparte. Despre el am studiat, adică am citit. O carte voluminoasă, unui academician M. Darle, Manole Negoie, toți ce au apărut la radio, în magazinele istorice la care am fost abonat, că și acum încep cu nașterea la Jaccio, insula Corsica, 15 august 1769, Letiția Ramolino, naște pe Napoleon Bonaparte. Se terminase Revoluția franceză, a apărut directoratul. Napoleon a devenit prim director. S-a desființat directoratul. S-a înființat consulatul. Napoleon devine prim consul. În 1799, Napoleon Bonaparte trece Alpii, pe elefanți, copiind pe Hasdrubal, regele Cartagine, atacă Italia și devine regele Italiei. În continuare, în 1112, atacă Rusia cu mare bătălie la Borodino. În continuare, e bataie la Leipzig și este exilat pe Elba. Evadează de pe Elba și apare Waterloo. Acolo a fost învins și dus în Oceanul Atlantic pe o insulă cu numele de Sfânta Ana. Stă 20 de ani de acolo, moare în 1821 și este adus înapoi la Paris, în mijlocul poporului francez, pe crucea lui scrie, aici o vihnește Napoleon, fost împărat și rege, 1769-1821. Punct.